Nu, eu personal, cu tot respectul, eu cred că are niște probleme la acoperiș. Ar trebui să caute acoperișul pentru că doamna are probleme la acoperiș. Da? Să cheme niște specialiști să-i verifice acoperișul. Că nu stă bine cu mansarda deloc. Da? Și că asta basta. Și nu putem să avem niște oameni de ăștia să aibă grijă de noi. Eu mereu le-am spus la ăștia, bă, voi aveți curaj să vă lăsați copiii cu doamna? Eu nu am curaj. N-am curaj să mă culc eu în aceeași cameră cu doamna. Cu tot respectul, nu am curaj, nu că mi-ar face vreo plăcere. Nu, asta 100% nu mi-ar face plăcere. Dar ai toate șansele să nu te mai trezești, adică nu. Clar are niște suceli de-astea. Și, în fine, eu văd serios, eu personal am Eu văzut cred că fiecare om politic ar trebui să aibă minim 3 controale la psihologi. Da. Eu